Noi am căutat și iar am căutat în toate unghierele, peste tot, în România, pe Mapamond, prin Europa, peste tot. Și am găsit niște fani ai voștri. Vreți să vedeți? Sigur. Uite chiar acum! Ia, priviți-i! Ce ziceți? Acum au reușit ei să le... Ia uite-i! Alargă să vă îmbrățișeze, dar să priviți și spre public. Spre public, să vă aplaude, măi, sunteți artiști! Mulțumim corului Sunetul Muzicii, condus de Cristina Manoliu. Și, de asemenea, mulțumim și Sandrei Mavhima, coregraful, nu? Sandra v-a învățat dans. Ați reușit să ne emoționați voi cu ei, prin ei, foarte tare. Adică vedeți că tot românii, norvegieni, o să fie și acolo fani. Dar românii erau să se dea de gol, fii atent, erau să se dea de gol pe hol. Ăsta micu a vrut să zică și ăsta mare a zis și ți s-a părut ciudat. Și m-am gândit, eu am zis că la totul e secret, dragii mei, să știți. Ei nu știu, de-aia vrem să-i facem cumva să plângă sau să se întreacă. Acum